ascunși între crețuri de stânci înverzite, cercau mai de mult niște zmei gânditori, de capăt să-i dea și pădurii de ghinde și brumei de sticlă în pășunea cu flori. Priveau când în beznă lumina gălbuie, sfios se coboară pe blană de ciute, și râșii cu minți între ramuri se suie, foșnind cu mustățile în frunzele mute. În locuri înalte vedeau cum din unghii sălbatici curenții se zbat să le scape, răcindu-le solzii de foc și genunchii cu vântul fugar ce coboară înspre ape. La margini de ea se plecau pe pământ, privind cu mirare la peștii în pâlcuri. Ce sprinteni, văzându-se prin și notând, țâșnesc înapoi înfășați în adâncuri. Apoi, un flăcău vizitându-i odată, le zise cu glas înfocat că de pară. Din lungi depărtări am venit după fată, vă rog cum se cade să o scoateți afară. Dar zmeii râzând se retraseră în turn, flăcăului soarta să-i pună la cale. Sub luna cea clară la vechiul nocturn, durară răspunsul la vorbele sale. Să-l punem să o scape din foc dimineață, zicea zâmbitor între ei cel mai mare. Or jos lângă râul cu sloiuri de gheață să o tragă afară la mal din vâltoare. Mai bine să-l punem să lupte ca prinții, bătându-se singur cu noi la un loc. Șoptea mijlociul scoțându-și dinții și limba verzuie din gura cu foc. La urmă mezinul cu voce mai coaptă, grăi din adâncul și flacăra gurii. De ce să nu-l punem pe cel de la poartă în zor să dezlege secretul pădurii? Apoi, înțeleși pe mezin să-l asculte, ieșiră cu toții la marginea stâncii, pe tânărul prinț care sta lângă punte, poftindu și reț să se uite la dânsii. Noi, fata, ți-o dăm bucuroși, nu-i nevoie, dar nu mai ascultă la rugă acest cerem. Găsește-ne, prințe, de ce este cu voie, de ce crește grâul tot greu când îl semeni. De unde vin norii când sus peste ceruri se primblă într-una pe bolta cea largă, cum mugurii știu să înflorească din geruri și cum știe frunza să cadă din creangă. Flăcăul, cu mintea la cele întrebate, tăcu scuturat de tumulturi și vise, iar după trei zile și nopți tulburate, se întoarse înapoi către zmei și le zise. Cu stimă doresc mai curând a propune ieșirea la luptă cu spada pe stânci, sau jos lângă ghețuri la râul în spume, prințesa s -o scap din vârtejuri adânci. Dar zmeii, furioși se laudă pe prinț, săriră să-i spună din guri înfocate. Vai cere ne pielea și solzii cu zimți, dar ruga propusă să o nu se poate. Atunci, privind de sub frunte albită, flăcăul cuprinse cu fața întoarsă, o zare de vară cu flori însorită și spada zvârlind se înturnă către casă.